E mai goală la? Ma più Andrea non cosa so. Cosa poi? Tak tu și acolo, hai aici. Că nu au făcut Io cosa vado? E curajos, mamă. Uite și un chejul ăsta. Deci tu, ca filmate pe casă. Și el e pe drum. Vreau să filmează și tu. Revoluție, mamă. Eu la jandarm. Și pleacă la noapte. Unde e? În mașină, îl vezi cum Ăla nu-i jandarm. Ăla e cool. A venit și pleacă. Dar a venit să uite. Qualcosa è acolo. Memorie plină, repede. Oftu-ți memoria. Mai multă lume ca a nebun. Da, până să vezi patronatul. Întreg, hai. E drumul ăla. Acum. Luca, noi mai lasci di là cooperativa Gata? Non lasci, da no, tutto. Nu poți, dacă nu lasă,